Vă salut în numele Domnului Iisus Hristos. Fie ca Dumnezeu să vă binecuvinteze. O zi binecuvântată a Învierii. Noi credem că această zi, prima zi din săptămână, profetul nostru ne-a spus să o sărbătorim ca zi a Învierii și să o respectăm, să o onorăm. De aceea, atunci când am avut posibilitate, toți am venit împreună. Sperăm că Dumnezeu ne va mai da în continuare, așa cum este planul Său, voia Sa, fie ca Dumnezeu să ne binecuvinteze pe fiecare. Amin. Fie ca noi să fim atinși în această zi în continuare de puterea învierii. Eu cred că Satan este foarte interesat să ne distrugă viața, dar Dumnezeu vrea să ne dea viață. El ne-a dăruit viață. Eu cred că trebuie să creștem toți spiritual până ajungem la omul desăvârșit în Hristos. Acum, ascultați-mă, aceasta nu se va întâmpla dintr-o dată, așa cum spunea fratele nostru Cristi azi dimineață, Dumnezeu să-l binecuvinteze. Eu cred că toți care ați urmărit ați fost binecuvântați, ci aceasta se întâmplă progresiv, într-un interval de timp. Fie ca Dumnezeu să ne dea în continuare binecuvântare din cuvântul Său, să-L frângă pentru noi în această seară, să ne vorbească, să dea omul la o parte și El să ne deschidă inimile noastre pentru cuvântul Lui. Amin. Aș vrea înainte ca să intrăm în subiectul pe care l-am pregătit și pe care vi-l spun și acum. Am intitulat subiectul din această seară, Luați piatra la o parte, iar ca temă, puterea învierii. Aș vrea ca să luăm un text din Ioan 11, însă înainte aș vrea să mă rog Domnului și fie ca El să-și binecuvinteze cuvântul în această seară. Amin. Dumnezeule atotputernic, ne aplecăm capetele înaintea Ta și îți mulțumim pentru o zi în care Tu, Doamne Dumnezeule, ai biruit moartea, mormântul, iadul, Dumnezeule, și prin puterea învierii te-ai ridicat din mormânt și ne-ai dăruit viața eternă nouă tuturor. Îți mulțumim, Dumnezeule. Acum știm, Doamne Dumnezeule, că și noi în continuare suntem în luptă cu cel rău, cu Satan, Doamne, dar vrem să-i spunem astăzi, Satan, Tu nu ai nici măcar săgeți pentru arcul Tău. Tu ți-ai pierdut și nu ai nici măcar cheie de la ușa, propria Ta ușă. De aceea Tu ești biruit. A fost biruit moartea, a fost biruit iadul, mormântul și Tu însuși ești biruit. Iar noi suntem biruitori astăzi prin Iisus Hristos și prin puterea învierii. Binecuvintează-ne, Doamne Dumnezeule, așa cum venim înaintea Ta în seara aceasta. Te rog să-ți binecuvintezi cuvântul. Te rog să binecuvintezi cei ce vor asculta, Doamne, indiferent că sunt în direct sau ulterior, Dumnezeule. Fie ca Tu să ne atingi inimile prin cuvântul Tău, prin cuvântul Tău de transformare, să ne transformi, să ne umpli inimile de puterea învierii, Dumnezeule. Te rog, Doamne Dumnezeule, să rezolvi orice problemă, să răspunzi la orice nevoie. Te rog, ia asupra Ta toate îngrijorările noastre, Dumnezeule, iar noi îți mulțumim că avem un Tată care ne poartă de grijă. Te rugăm acum să-ți frângi cuvântul Tău, să ne călăuzești în el prin Duhul Sfânt, să ne dai lumină asupra lui, Doamne, credință și descoperire. În numele Domnului Iisus m-am rugat. Amin. Pentru cei care doriți să urmăriți textul din Ioan, capitolul 11, începând cu versetul 32. Atunci Maria, când a ajuns unde era Iisus, l-a văzut și a căzut la picioarele Lui, spunându-i: Doamne, dacă ai fi fost aici, fratele meu nu ar fi murit. De aceea Iisus, când a văzut-o plângând și pe iudeii care veniseră cu ea plângând, a gemut în Duhul Lui și s-a tulburat. Și a spus: Unde l-ați pus? I-au spus: Doamne, vino și vezi. Iisus plângea. Atunci iudeii au spus: Iată cât îl iubea. Iar unii dintre ei au spus: Nu putea acesta care a deschis ochii orbului să fi făcut ca nici acesta să nu fi murit? Iisus de aceea, gemând din nou în el însuși, vine la mormânt. Și era o peșteră și o piatră era așezată peste ea. Iisus a spus, și de aici am luat subiectul pentru această seară:
luați piatra la o parte. Marta, sora mortului, a spus, Doamne, deja miroase greu, fiindcă este mort de 4 zile. Iisus i-a spus, nu ți-am spus că dacă vei crede, vei vedea gloria lui Dumnezeu? Atunci au luat piatra de unde era pus mortul și Iisus a ridicat ochii în sus și a spus, Tată, îți mulțumesc că m-ai auzit. Și eu am știut că întotdeauna mă asculți, dar am spus aceasta din cauza mulțimii care stă împrejur, ca să creadă că tu m-ai trimis. Și spunând acestea a strigat cu voce tare, Lazare, vino afară. Și mortul a ieșit cu mâinile și picioarele legate, cu fâșii de pânză și fața îi era înfășurată cu un ștergar. Iisus le-a spus, dezlegați-l și lăsați-l să meargă. Amin. Pentru unii dintre noi și dintre cei care ascultați, în mod special mă gândesc la grupul nostru din Londra și toți ceilalți care sunteți în afara țării, astăzi sărbătoresc această înviere a lui Iisus Hristos. Profetul nostru, mă repet, spune să o sărbătorim în fiecare duminică și noi o facem. Și nu este o problemă aceasta dacă vom vorbi despre puterea învierii. Nu este nicio problemă să vorbim despre învierea lui Iisus și peste săptămână și duminica viitoare, că Dumnezeu ne va ajuta toată viața. Pentru că pe aceasta se bazează, este unul dintre pilonii principali pe care se bazează credința noastră, pe înviere. Amin. Acum, cuvântul pe care îl predicăm, dragii mei, este pentru biruitori. Noi trebuie să fim biruitori aici, deoarece numai biruitorii vor pleca la cina anunții mielului. Acum, posibil ca unii dintre noi să fi pierdut în viața aceasta câte o bătălie. Poate să fi fost una personală, poate una familiară, poate una între relații între frați, poate relații cu societatea, nu știu, poate cu o boală sau poate cu o încercare. Important este ca noi să știm că suntem biruitori ai războiului. Lupta în ansamblu este biruită prin Iisus Hristos, prin această jertfă, prin moartea și învierea lui Iisus Hristos. De aceea eu cred că ca biruitori noi trebuie să creăm o atmosferă în care să se poată manifesta prezența lui Dumnezeu. Amin. Acum, eu cred că fiecare dintre noi vom primi ceea ce ne așteptăm. Eu știu că dacă unii dintre noi intră, de exemplu, în direct sau vin în adunări ca să asculte, pentru ca să aibă ce să critique ulterior, acest lucru li se va întâmpla ca să poată să critique. Dacă cineva vine sau ascultă ca să se zidească, să-și întărească credința, să se pregătească pentru răpire, va primi aceea ce așteaptă. Eu cred aceasta. Și pentru aceasta am un citat pe care profetul spune în Așteptări și călăuzirile Duhului, din 57, spune, cred că noi obținem ceea ce ne așteptăm. Oamenii merg la servicii de multe ori după ce au auzit ceva care a avut loc. Ei merg cu mintea lor fixată încât nu vor să creadă vreun cuvânt. Într-o astfel de situație nu este nevoie să mergeți. Vedeți? Profetul spune, dacă voi ați auzit ceva și sunteți influențați de acel lucru, nici măcar nu este nevoie să mergeți la biserică dacă mergeți influențați de un astfel de lucru. La orice lucru vă așteptați, aceea obțineți, spune profetul. Dacă ați venit în seara aceasta așteptând să găsiți ceva în adunare și plecând să puteți să criticați, diavolul va produce acel lucru pentru voi. Aceasta spune profetul. Dar dacă veniți cu o inimă onestă, așteptând să vedeți slava lui Dumnezeu, Dumnezeu vi se va descoperi pe sine însuși. Se întâmplă exact ceea ce vă așteptați. Ca și credincioși, noi spunem amin. Fie ca Dumnezeu să facă pentru fiecare să se întâmple ceea ce noi ne așteptăm. Amin. Acum aș vrea să ne închipuim la acest scenariu și la ceea ce s-a întâmplat în textul pe care l-am citit. Aș vrea să vă gândiți că la acel eveniment a murit Lazar, era o înmormântare, era o zi tristă, era o presiune, era jale și acolo s-au adunat tot felul de oameni. Acolo ne putem închipui că au fost oameni necredincioși, au fost critici, au fost curioși,
însă au fost și oameni care au recunoscut că Iisus era dincolo de ceea ce poate face un om și că El era învierea și viața. Existau. Dar au existat tot felul de oameni care au venit și s-au strâns în jurul acelui eveniment. Acum, Lazar nu era oricine, în mod special în relația cu Iisus. Fratele nostru Branham spune că el a fost cel care l-a condus pe Iisus la Ioan Botezătorul. Așa că între viața lui Lazar și Iisus a fost o mare legătură, așa că nu este nimic de mirare. Profetul nostru explică în câteva predici căci Iisus, înainte să intre în slujbă, de multe ori venea la casa lui Lazar, la Lazar și la surorile lui, la Maria și la Marta, și se retrăgea în casa lor unde se odihnea, deoarece Lazar era prieten cu Iisus. Gândiți-vă ce onoare și ce privilegiul este să fii prieten cu Iisus și tu poți să fii. Vom vedea aceasta imediat. Deci, Lazar era un prieten apropiat al lui Iisus. Și vedeți, și noi avem uneori prieteni în viață și este foarte important ce fel de prieteni avem. Pentru că, vedeți, un proverb românesc spune și este adevărat, prietenul la nevoie se cunoaște. Și cei care ați experimentat să treceți prin dificultăți ale vieții, abia atunci ați văzut care vă sunt adevărații prieteni. Dacă ați avut vreo problemă mare în viață, ați căzut undeva într-o problemă grea și ați văzut cum cei care ați considerat a fi prieteni au trecut pe lângă voi, nu s-au implicat, nu v-au ajutat, nu v-au întins mâna, aceia n-au fost prieteni niciodată. Doar cei care s-au oprit, cei care au venit și v-au ajutat, cei care v-au sfătuit și cei care au fost alături de voi sunt adevărații prieteni. Lazar era un prieten adevărat cu Iisus și aș vrea să dau citate. Profetul spune despre aceste lucruri. În predica atunci Iisus a venit și l-a chemat din 64, profetul spune, a predicat-o chiar de Paști, în aprilie, spune profetul. Acum avem un fundal al acestei imagini în seara aceasta despre Iisus când El era doar un tânăr. A venit să locuiască cu o familie în Betania și aceasta era Maria, Marta și Lazar. Și ei și-au lăsat biserica lor sau crezul lor de la farisei și saduchei și s-au asociat cu Iisus. Și l-au invitat la casele lor. Lazar a fost un prieten personal al lui Iisus. Și ni s-a spus că Lazar a fost un mare ascultător al lui Ioan Botezătorul, care vorbea despre un Mesia care urma să vină. Așa că atunci când Iisus a venit pe scenă, a venit și la Betania. Ei l-au cazat mereu în această casă. Acum am învățat că Marta și Maria făceau mici tapiserii pentru templu și așa mai departe, iar Lazar învăța să devină scriitor, să scrie cărțile legii. Pe atunci le aveau scrise pe piele, cum ar fi piei de animale, pergamente, și le răsuceau într-un sul și le așezau într-un mic suport. Lazar a fost foarte îndemânatic și putea să scrie aceste suluri. Iisus a locuit cu ei și ei l-au urmărit făcând atât de multe lucruri. Au avut așa o încredere în el până când pur și simplu și-au dat toată viața lui. Aceasta era casa lui Lazar, care erau apropiați cu Iisus încă înainte ca Iisus să intre în slujbă. Acum, desigur, avem multe alte exemple. Avram, spune Biblia, era de asemenea prieten cu Dumnezeu. Iar ca să ai prieteni, fratele Branham spune, tu trebuie să ai încredere în ei. Și vă dau un citat pe care profetul îl spune în 57 din Bunul Păstor al oilor. Spune, nu este nimic ca un prieten bun, adevărat, că atunci când necazurile ard, arșița este mare, poți să te duci la acest prieten, să te așezi și să îi le explici și să îi le spui cu o încredere personală, apoi să îngenunchiați și să vă rugați împreună, să știți că această persoană este un bărbat sau o femeie bună, salvați de Dumnezeu, în care puteți să aveți încredere. Oh, e bine să faceți aceasta.
veniți să raționăm împreună. Dă un citat din Scriptură profetul. Spune Scriptura. Sau haideți să stăm împreună, spune profetul. Amin. Deci, într-un prieten trebuie să ai încredere. Fie ca Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți cu acest prieten minunat, Iisus Hristos, în care putem să avem încredere în numele Lui. Amin. Acum, Iisus a numit o clasă de oameni de asemenea prieteni. Vedeți, aceste taine, aceste descoperiri, acest cuvânt, această hrană, Dumnezeu n-a încredințat-o oricui. Spunea fratele Cristi foarte bine, ne-a încredințat-o nouă. Nu așteptați să vină alții să o manifeste. Noi suntem cei prin care Dumnezeu o va manifesta. Acum, nu numai să o manifestăm, ne-a încredințat-o să o distribuim celor în care încă sămânța n-a ieșit la viață, în care n-a fost trezită această sămânță în ei. Deci Dumnezeu ne-a încredințat nou acest cuvânt. Și este un cuvânt al împăcării, spune Biblia. Un cuvânt care eliberează, care vindecă. Glorie lui Dumnezeu. Iar Iisus, celor care le-a încredințat, deci în cei care au avut încredere, vedeți, profetul a spus, ca să fii prieten trebuie să ai încredere. Acum Iisus trebuia să aibă niște oameni în care să aibă încredere, care să fie prieteni și să le încredințeze Evanghelia, acest mesaj. În Ioan 15:14, Iisus spune, voi sunteți prietenii mei dacă faceți ce vă poruncesc. Oh, dragii mei, El are încredere în cei în care El și-a pus sămânța Lui predestinată. Că nu vor compromite, dragii mei, că vor sta cu cuvântul pentru acest timp. Așa cum El a avut, de exemplu, încredere în cei 3 tineri, încât i-a pus în cuptorul cu foc, știind că și acolo ei își vor pune încrederea în Dumnezeu. Că nu vor compromite, măcar că vor fi amenințat cu acel cuptor cu foc, nu vor compromite deloc cu tentațiile acelui timp. Și fie ca Dumnezeu să-și întărească prietenii Lui, care nu vor compromite cu tentațiile acestui timp. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Deci, lui Iisus îi plăcea în compania lui Lazar, a lui Marta și a lui Maria, încă înainte ca el să intre în slujbă. Îi plăcea să stea în casa lor. Era binevenit în casa lor. Așa cum fiecare dintre noi ar trebui să avem casa deschisă ca Iisus să se simtă binevenit în casele noastre. Acum, se întâmplă ca uneori, dragii mei, din neveghere, din lipsă de maturitate, ca anumite probleme sau situații grele să ne copleșească. Se întâmplă. S-a întâmplat cu oameni mari ai Scripturii. Se întâmplă să ne slăbească partea noastră umană. Uneori, dacă nu suntem atenți, ne slăbește chiar credința. Noi îl putem vedea pe Petru în atâtea situații înainte de Cincizecime, când Iisus a trebuit să-l mustre foarte aspru, pentru că era așa de slab în gândirea lui. Însă, vedeți, atunci când se întâmplă aceste lucruri, de multe ori se întâmplă să murmurăm sau să ne punem anumite întrebări de ce se întâmplă acele lucruri, de ce trebuie să trecem prin anumite lucruri. Uneori chiar unii ajung să se îndoiască. Vedeți, inclusiv Ioan, care Iisus a spus despre el că nu s-a născut un profet mai mare, da, ca și Ioan, la un moment dat a ajuns să se îndoiască. I-a pus pe ucenicii lui să meargă să-l întrebe pe Iisus, după ce el l-a prezentat, a fost premergătorul primei lui veniri, da, a spus, merge și întrebați-l, el este sau să-l așteptăm pe altul. Deci, era sub presiune. Despre astfel de situații spun, uneori sub presiune, și noi uneori se întâmplă să ne îndoim sau să ne întrebăm de ce una și cealaltă se întâmplă în viețile noastre. Acum acolo
Gândiți-vă la Maria, la Marta și la cei din jur, și în mod special mă gândesc la Maria și la Marta. S-a întâmplat ceva care a pus o presiune mare pe ele. Ele au avut mare încredere în Isus, dar acum erau sub presiune, era o problemă grea. Pentru că, vedeți, ele au urmărit ce s-a întâmplat. S-au uitat la fratele lor și dintr-o dată fratele lor s-a simțit rău. A început să slăbească, a început să fie slab în trup, să se bolnăvească. A observat că boala lui nu era una obișnuită, era ceva foarte serios. Și când au văzut că se agravează, ele au trimis vorbă lui Isus. Și ele au sperat pe baza relației lor cu Isus, care a avut-o în trecut, experiențele, tot ce au slujit ele lui Isus până atunci. Gândiți-vă că ele i-au gătit de atâtea ori lui Isus, l-au cazat de atâtea ori pe Isus, au vorbit de atâtea ori cu Isus. Și acum ele aveau o problemă. Și era problema fratele lui lor, care era prietenul lui Isus. Și le-au trimis vorbă. Iisuse, prietenul tău Lazar e grav bolnav. E serios. E foarte grav. Însă Iisus a luat această informație aparent ignorant. Mă întreb și ne putem imagina, ucenicii cunoșteau bine relația lui Isus cu Lazar. Nu erau străini. Dar îmi imaginez cum îl urmăreau pe Isus, cum au acționat la reacția lui Isus, pentru că Isus a reacționat ca și cum ar fi fost indiferent de această știre, de această cerință pe care Maria și Marta i-a scris-o, le-a trimis vorbă lui Isus. Prietenul tău este bolnav, este foarte grav bolnav. Însă Isus nu și-a schimbat deloc planul misiunii în care se afla. El se afla într-o lucrare misionară împreună cu ucenicii și el nu și-a schimbat-o deloc și-a continuat și-a urmat în continuare misiunea fără să-și schimbe deloc planul. Precis că ucenicii au început să vorbească între ei, precis că s-au întrebat de ce este această reacție în Isus. De ce Isus are această reacție? De ce nu răspunde rugăciunii lui Marta din prima? Vedeți? De ce când m-am rugat nu mi-a răspuns din prima? De ce când fratele cu tare și cu tare s-a rugat pentru mine nu s-a întâmplat nimic? Pe moment. Vedeți? Și astăzi sunt aceleași întrebări. Apoi, după o vreme, a primit o altă înștiințare, două zile, e foarte grav, e pe moarte, e grav. Iisus, în loc să răspundă, a plecat în cealaltă direcție. Vă imaginați ce au spus criticii din acel timp? Vă imaginați cei care cunoșteau relația lui Iisus cu Lazar, știind că sunt prieteni. Cum au reacționat? Probabil au spus, halal prieten. A fost fals, nu m-a dat prieten, nu m-a profitat. Dar uite, când are nevoie, nu se duce. Nu arată nici măcar cel mai mic semn că i-ar păsa. E prietenul lui și nu se duce. Dar vedeți, vreau să subliniez ceva foarte important, care va deveni important în acest subiect. Dumnezeu are în permanență un plan care se împlinește la timpul hotărât de El.
la fel se va întâmpla cu învierea morților, la fel se va întâmpla cu răpirea, toate se vor întâmpla exact la timp. Am văzut frământări printre frați, am văzut expresii printre frați. Unii spun că va fi acum, unii spun că va fi atunci, alții spun că precis că va fi atunci, pentru că atunci așa este și așa mai departe și dau tot felul de situații. Dragii mei, haideți să nu-L grăbim pe Dumnezeu, pentru că El le face toate foarte bune la timpul lor. A-L grăbi pe Dumnezeu înseamnă să produci o sămânță greșită. Avram l-a grăbit pe Dumnezeu și a produs pe Ismael. Moise s-a grăbit și a ucis un om. David s-a grăbit și a ucis oameni. Să nu-L grăbiți pe Dumnezeu în împlinirea planului și scopului Său. Nici cât privește viața voastră personală, nici evenimentele pe care noi foarte mult, cu drag, cu toată ființa le așteptăm. Schimbarea trupului nostru, învierea morților, răpirea. Dragii mei, se va întâmpla exact când trebuie. Nici o secundă mai repede, dar nici o secundă mai târziu. Nu uitați, Biblia spune când nimeni nu se va aștepta. Apoi, desigur, știm din această întâmplare, Lazar adorme și este dus într-o altă dimensiune. Acum acest lucru parcă a spulberat toată speranța lor. Speranța lui Maria Marta parcă era spulberată și putem să ne gândim că și de la Adam încoace până acolo, până în acel moment, gândiți-vă căci moartea a rămas o întrebare rece, întunecată, fără răspuns. Era doar o mică speranță, când și când câte un om al lui Dumnezeu menționa despre biruința asupra morții. Însă oamenii n-au văzut nimic, așteptau. Iov a zărit-o. Iov a spus în 19, Iov 19:25, pentru că eu știu că răscumpărătorul meu trăiește și va sta în picioare pe pământ în ziua de pe urmă. El a spus-o. Dar gândiți-vă, după câteva sute de ani, oamenii au rămas sceptici. Ezechiel a pus întrebarea în Ezechiel 37:3 și el mi-a spus, fiul al omului, pot aceste oase să trăiască? Și eu am răspuns, Doamne Dumnezeule, Tu știi. Profetul Ezechiel a spus, Tu știi. Dar acolo era o revelație. Noi știm profeția. Cum acele oase au venit Duhul peste ele, carnea și așa mai departe. Arătând învierea, puterea învierii. Gloria lui Dumnezeu. Însă, până atunci, nu exista dovezi că cineva ar fi biruit această moarte. Și desigur acum Lazar a fost pus într-un mormânt. Vedeți, era nevoie de o revelație atunci. Este nevoie și astăzi de o revelație ca cineva să creadă în înviere. Și nu numai în înviere, în puterea învierii. Pentru că și puterea învierii nu se referă doar la atunci când omul iese din mormânt și vine la viață, ci această putere, gloria lui Dumnezeu, este o putere în noi, pe care fiecare creștin trebuie să o experimenteze acum, încă înainte de a se întâmpla învierea morților. Gloria lui Dumnezeu. Astfel, după ce îi se transmite că Lazar a murit, după câteva zile, Iisus se hotărăște să se întoarcă în Iudeea. Ucenicii sunt foarte surprinși acum la decizia lui Iisus și îl întreabă cum de
se întoarce, iudeii urmăreau să te omoare în câteva zile în urmă în Iudeea și tu te întorci înapoi, da? Dar Iisus le spune următoarea frază: Lazar, prietenul nostru, îl asociază cu ei, îl asociază ca prieten. Lazar, prietenul nostru, doarme, dar mă duc să-l trezesc din somn. Iar în această frază noi putem să vedem o lumină atât de mare, ne arată că nu toți morții mor la fel. De fapt, creștinii adevărați, ei nu mor, ei doar adorm. Ei se duc într-o altă dimensiune, într-un loc de așteptare. Vedeți, Iisus ne spune aici, Lazar n-a murit. Lazar doarme și eu mă duc să-l trezesc. Gloria lui Dumnezeu. Vedeți, creștinii, fie ca Dumnezeu să vă binecuvinteze și mă rog pentru cei care încă n-ați încheiat legământ cu El. Nu lăsați să treacă timpul, alergați la Hristos, luați viața lui Iisus Hristos în voi, acceptați jertfa Lui, credeți în puterea învierii, pentru că aceea vă va schimba trupurile sau vă va ridica din mormânt. Glorie lui Dumnezeu! Vedeți, creștini, adevărați creștini, ei nu mor, ei adorm, ei merg într-un loc de așteptare. Glorie lui Dumnezeu! Acum, gândiți-vă că ucenicii au văzut o mulțime de minuni, au văzut pe Iisus făcând foarte multe minuni până atunci și noi am văzut de asemenea, cred, mulți dintre noi, însă aș vrea să vă spun ceva. Vedeți, noi considerăm minune mare, poate învierea din morți sau, dar sunt lucruri mărunte, poate le considerăm noi mărunte, care au în ele puterea învierii. Eu vă dau un exemplu sau două. Vedeți, la un moment dat, Iisus era într-o încăpere, Petru era afară și au venit cei ce strângeau taxe la el și la Petru și-a spus: învățătorul vostru nu plătește taxe. De ce nu plătește impozite? Și Petru a rămas cu semnul întrebării și s-a dus să-l întrebe pe învățătorul. Și când a intrat în casă, Iisus l-a întâmpinat, nu l-a lăsat nici să vorbească și Simone spune o întrebare: împărații pământului, de la cine iau vamă sau taxă? De la copiii lor sau de la străini? Și Petru a spus: de la străini. Așadar, i-a spus Iisus, copiii sunt scutiți. A spus ceva acolo. Cu toate acestea, ca să nu ne potignim, du-te la mare, aruncă acolo un cârlig, scoate peștele, primul pește care vine, îi deschizi gurița, vei găsi acolo niște bani, ia-le și du-te și plătește pentru mine și pentru tine taxele și impozitele. Fratele Bram spune în Predica toate lucrurile din 62, spune: am văzut unde într-o zi Petru a zis să nu-i jignim, știi, ai un cârlig, i-a spus Iisus, dar parafrazează cum i-ar fi spus Iisus, ce am citat mai înainte. Știi, ai un cârlig de pescuit în buzunar pe care l-ai împachetat la un moment dat, doar ca comemorare că ai fost cândva un pescar. Eu am o bancă acolo într-un pește. Știți, oricum el deține totul, spune profetul. Așa că a spus doar ce s-a făcut un depozit cu ceva timp în urmă. Du-te acolo, aruncă-ți cârligul și prinde peștele, îl scoți, deschide-i gura și banca va face plata. Ia moneda, dă-le-o pentru mine, pentru tine, să nu-i jignim, Petru. Și profetul spune: am spus, Doamne, Tu încă mai ai pești. Glorie lui Dumnezeu. Gândește-te că Dumnezeu poate să-ți poarte de grijă, așa cum s-a îngrijit ca să plătească taxele din acea bancă unde spunea profetul: da, am o bancă acolo și nu de mult am făcut un depozit acolo, da? Deci, cum s-a dus peștele și a luat acel ban, da, de undeva a pierdut, da? Peștele l-a înghizit și acum Petru trebuia să meargă să-l ia. Glorie lui Dumnezeu. Amin. Dragii mei, oamenii încearcă să dovedească teologic aceste lucruri sau, vedeți, unii fac doctorate și teorii și fizică și știință și ce mai vreți voi, o grămadă de legalisme, dar gândiți-vă puțin
la ce a făcut Iisus acolo cu acel mic pește. Aceea era demonstrația puterii învierii. Glorie lui Dumnezeu. Sau putem să ne gândim când Iisus a mulțit pâinile și peștii cu acel băiețaș. Fratele Bram spune că acel băiețaș chiulise de la școală în ziua aceea. Da? Și cum Iisus le-a luat și le-a binecuvântat și au început să se mulțească și când a început ucenicii să le împartă, ei și-au amintit de văduva din Sarepta. Cum Dumnezeu a făcut același lucru. Ce era ce a făcut Dumnezeu în oala văduvei din Sarepta? Era puterea învierii. Viață! Glorie lui Dumnezeu! Ce a făcut Iisus la mulțirea pâinilor și a peștilor? Puterea învierii! Gloria lui Dumnezeu! Voi știți, profetul a vorbit de multe ori despre Elisei. Vorbim și despre puterea învierii. Cum a rămas în oasele lui. Vă amintiți cum la un moment dat i-a aruncat un soldat mort peste oasele lui și acesta a înviat. Și eu vă întreb, oare astăzi nu este aceeași putere a învierii în noi? Este aceeași putere a învierii, gloria lui Dumnezeu. Dacă Hristos locuiește în voi, dacă viața eternă este în voi, cuvântul lui este în voi, atunci este aceeași putere a învierii, gloria lui Dumnezeu. Da, și aș spune așa în felul următor, tu creștin trebuie să experimentezi puterea învierii acum, înainte să aibă loc învierea morților sau schimbarea trupurilor. Glorie lui Dumnezeu, nu uitați acest lucru. Însă probabil că uneori, revenind la istorioara noastră, suntem ca cei ucenici care se întorceau acum cu Iisus la Lazar, cu multe semne de întrebare. Vedeți, de ce nu i-a răspuns prima dată? De ce nu i-a răspuns a doua oară? De ce a mai trebuit să tărăgăneze câteva zile? Și noi de multe ori suntem dezamăgiți, dragii mei, pentru că poate nu primim atunci când cerem sau nu primim ceea ce ne așteptăm sau ceea ce am cerut. Însă vreau să vă spun, nu întotdeauna ceea ce cerem este după voia lui Dumnezeu. Întotdeauna trebuie să spunem dacă este voia lui Dumnezeu. Și dacă nu primim, înseamnă că voia lui Dumnezeu a fost să nu primim. Și trebuie să fim mulțumitori. Da? Vedeți? Fratele Bram spune că dacă vrem să experimentăm răbdare în a aștepta răspunsul lui Dumnezeu, să așteptăm cât a așteptat Avram cu Sara 25 de ani. Și atunci vom experimenta în a avea răbdare, în a aștepta răspunsul lui Dumnezeu. 25 de ani. Eu știu că Dumnezeu poate să răspundă și acum, și în următoarea clipă, și mâine, și oricând este nevoie. Dar trebuie să fie în planul Lui. Și trebuie să fie la timpul Lui. Nu uitați lucrul acesta. Repet, nu-L grăbiți pe Dumnezeu. Și nici nu încercați să judecați, să analizați cu rațiunea umană de ce acum, de ce nu acum, de ce sau cum s-ar putea face sau de ce nu s-a făcut în felul acela. Vă reamintesc, Dumnezeu l-a învățat pe profet să aibă răbdare în împlinirea lucrurilor, arătându-i multe viziuni cu ani înainte. Vă dau una sau două. Vă amintiți când Dumnezeu i-a arătat profetului viziunea cu acel cerb caribu, care avea 25 de inci între coarne. Fratele Biscăl este cel care a făcut măsurătoarea, era acel bărbat cu cămașa în carouri, care el a luat ruleta și a măsurat între coarne. Da? Dar Dumnezeu i-a arătat cu ani înainte, el și-a notat viziunea și a trebuit să aibă răbdare. El putea să spune, Doamne, mi-a arătat viziunea, au trecut o lună, au trecut două, dar nimeni nu o măsura, n-am cerbul, n-am... Unde-i? O trecut un an, eu nu știu cât o durat, da. Și abia când a venit timpul și el a văzut lucrurile în manifestare, a spus, asta e viziunea, acum se împlinește. Gloria lui Dumnezeu. A venit timpul. Apoi Dumnezeu i-a arătat o altă viziune, sunt multe, dar vă dau încă una. Despre un copil care urma să învieze din morți. A scris-o în spatele Bibliei lui, pe ultimele pagini acolo,
el a văzut o viziune cu un accident și un tânăr mort acoperit și tot peisajul din jur. Și după 4 ani era în Finlanda și la un moment dat, mergând să predice într-un loc, era împreună cu alți 3 frați în mașină și s-a oprit pentru că era un accident. Da? Și fratele meu s-a uitat și a zis, îmi pare familiar, stați un pic. A luat Biblia și le-a spus fraților care era cu ea, citiți aici. Și acolo era descrisă imaginea aceea, gloria lui Dumnezeu. Sosise timpul. Dumnezeu nu a întârziat nicio secundă. Gloria lui Dumnezeu. Atunci era momentul. Atunci trebuia să se împlinească. Și voi știți ce s-a întâmplat. Fratele Branham s-a rugat și acel tânăr a înviat. Gloria lui Dumnezeu. Deci, Dumnezeu a spus că va fi o înviere a morților. Și la timpul hotărât se va întâmpla, dragii mei. Dumnezeu a spus că va fi o transformare a trupurilor noastre. La timpul hotărât se va întâmpla. Glorie lui Dumnezeu. Că va fi o răpire. Se va întâmpla, dar la timpul hotărât. Dumnezeu a spus că va fi o revenire fizică a lui Iisus. Că sfinții care au adormit și stau în așteptare în acea dimensiune vor face un pas încoace, iar Iisus din cealaltă dimensiune un pas încoace și ne vom întâlni cu toții, cu trupurile noastre schimbate în văzduh. Este o promisiune și se va întâmpla la timpul hotărât prin puterea învierii. Glorie lui Dumnezeu. Apoi, revenind la istoria noastră. Iisus a ajuns la Lazar. Înainte să ajungă în sat, l-a întâmpinat Marta, vă știți, da? Și primul lucru a fost un reproș. Doamne, dacă ai fi fost aici, fratele meu n-ar fi murit. Nu uitați, era sub presiune. Era un moment greu. Erau multe semne de întrebare. Însă, aceste două, pentru că și una și alta au avut aceeași atitudine, aceeași reproș. Ele erau pe cale să piardă planul lui Dumnezeu. Pentru că acela era planul. Ele au pus, dacă erai. Și eu vă spun, dacă el era, nu mai era planul. Pentru că planul era să nu fie. Gloria lui Dumnezeu. Ele nu puteau vedea planul. Din cauza presiunii, din cauza situației. Da? Deci, Marta i-a adus acest reproș. Însă, Iisus i-a spus, fratele tău va învia. Ea era atât de tulburată, era atât de derutată, încât a spus, Marta a spus, știu că va învia în înviere, în ziua de apoi. Ele credeau. Ele credeau în Scripturi. Ele credeau în învierea de apoi. Ele au crezut în acea înviere. Dar, vedeți, n-au putut să vadă că El era învierea, că El era viața și că aceea era o manifestare, o putere. Era o putere. Și atunci Iisus i-a spus în versetul 25, eu sunt învierea și viața. Cel ce crede în mine, chiar dacă ar fi murit, totuși va trăi. Aleluia! Ce cuvinte, dragii mei! Ce cuvinte încurajatoare pentru noi! Eu sunt învierea și viața. Dar cel ce crede, chiar dacă ar fi murit, va trăi. Pentru că pentru noi nu este moarte. Lazar a adormit, mă duc să-l trezesc. Mireasa nu va experimenta acea moarte. Ea va trece, profetul nostru spune, este ca și cum ne-ar lua o căruță și ne-ar duce de aici dincolo. Glorie lui Dumnezeu, haleluia! Iar Iisus a continuat să-i spună, și oricine trăiește și crede în mine, nici de cum nu va muri niciodată. Crezi tu aceasta? Și eu vă întreb pe voi, te întreb pe tine care încă nu l-ai primit pe Hristos, care încă nu trăiești probabil o viață de creștin așa cum ar trebui. Te întreb, crezi tu aceasta? Vezi, dacă tu vei crede cu adevărat în El și îl vei primi în inima ta cu adevărat,
În tine va veni această putere a învierii. Aleluia! Glorie lui Dumnezeu! Apoi s-a dus la Maria, Maria i-a dat același reproș și apoi Iisus a stat, așa cum ați văzut în textul nostru, a stat înaintea mormântului și a plâns. Acum, știu că unii spun că Iisus a plâns pentru că era prieten și a părut rău sau pentru că murise și era sentimentul acela, dar profetul spune că el a plâns din cauza necredinței lor. Poate cineva plânge și pentru necredința ta. Nu uita. Nu uita, îți spun acum. Poate nu asculți acum, poate vei asculta mai încolo. Să nu uiți, poate cineva plânge și pentru necredința ta. Însă, vedeți, ele erau pe cale să piardă planul lui Dumnezeu. Vorbeam cu fratele Sandu zilele acestea și îmi spunea, frate Radu, zice, noi transmitem în direct și facem adunări, noi facem în fiecare zi, dar să nu crezi că toți frații stau știind că de la ce oră se face transmisia și așa mai departe, stau de la capăt și ascultă. Nu, zice. Zice, unii stau și se uită la televizor în timp ce noi transmitem. Alții, zice, fac alte lucruri. Alții când îi întrebă, dar te-ai uitat? Păi zice, păi n-am știut că a fost în direct. Păi, știți? Așa este. Așa este peste tot. Pentru că unii o iau în serios și alții nu. Vedeți, alții sortează ce vor. Eu văd, unii intră când vor, pune câte un like, yes, alții intră, yes, alții intră, stau un pic, comentează ceva, pleacă, alții intră numai la sfârșit. Fiecare cu ce interesare, dar așa cum v-am dat citatul, fiecare va primi ce așteaptă, la ce se așteaptă. O, Dumnezeu, le spun în seara aceasta, fie ca noi să nu pierdem ceea ce face Dumnezeu cu noi acum. Fie ca cei care au nevoie de o atingere să vină în prezența lui Dumnezeu și să strige cu lacrimi de bucurie, dragii mei, că suntem în planul de mântuire a lui Dumnezeu, că suntem în privirea lui Dumnezeu, că am fost dintotdeauna neales și acum Dumnezeu manifestă prin noi promisiunile pentru acest timp. Fie ca noi să mulțumim lui Dumnezeu cu lacrimi de bucurie pentru acest lucru. Vedeți? Profetul a vorbit și a folosit termenul disperare. Și până un om nu ajunge în acea disperare, a spus profetul, el nu poate să ceară corect în prezența lui Dumnezeu acele lucruri. Dar vedeți, aceste momente pe care le trăim sunt momente de disperare dacă le luați în serios. Este un timp de disperare. Fie ca noi să ajungem acum în această disperație încât să ne ciupim conștiința noastră, dragii mei, că Dumnezeu nu ne-a lăsat să murim spiritual într-o denominațiune, ci ne-a făcut o chemare specială, la un cuvânt special, la o revelație specială, glorie lui Dumnezeu. Nu omiteți ceea ce face Dumnezeu astăzi cu noi, prin acest cuvânt descoperit. Amin. De câte ori ați auzit pe benz sau pe audio sau ați citit când profetul striga, nu omiteți lucrul acesta. Fie ca el să-și umple toți slujitorii care îl slujesc sincer cu Duhul Său cel Sfânt și să pună cuvintele lui pe buzele lor ca să distribuie viața eternă. Amin. Acum, revenind din nou la istoria noastră. Vedeți, mormântul, cimitirul, nu sunt niște locuri frumoase unde să mergi în vizită. Este un loc unde oamenii și iau adio de la cei dragi, vedeți? Lazar murise, ei l-au pus într-un mormânt și au sigilat intrarea cu o piatră. Acum ajungem și la piatră.
Ei își luau adio, dar la revedere de la el. De-aia au sigilat. Pentru că erau siguri că murise. Și-au sigilat mormântul cu această piatră. Ceea ce simbolizează că moartea va fi pecetuită până în ziua învierii. Acum, fratele nostru Branham spune ce s-a întâmplat cu Lazar în cele 4 zile când el a fost sigilat acolo, în acel mormânt. Spune că el s-a dus în cealaltă dimensiune unde era Avram și ceilalți sfinți și a început să le mărturisească ce a însemnat să fie el cu Isus. Iar când Avram a auzit mărturia lui Lazar acolo, da, a zis, și eu am întâlnit pe cineva care într-o zi seamănă exact cu cel care mi-l descrii tu. Îl chema Melisendec. Gloria lui Dumnezeu. Și da, fratele Branham explică toată acea părtășie și cum Lazar aducea mărturia acolo. Și în timp ce acel lucru se întâmpla în acea dimensiune, în cealaltă, în acea de aici, în dimensiunea de aici, avea loc o altă lucrare, da, o altă conversație. Isus se adresează, și acum vă rog să fiți atenți pentru că aici este punctul culminant al subiectului meu, de fapt. De aceea am și luați piatra la o parte. De aceea am intitulat acest subiect. Vedeți? Isus, în dimensiunea aceasta, se adresează lui Maria și Marta acest lucru. Luați piatra la o parte. Acum aș vrea să vă gândiți, Iisus putea să vorbească acelei pietre singur, fără să se folosească de nimeni. Ca piatra să se dea la o parte și piatra se dădea la o parte. La fel cum poate să vorbească la piatra ta, să se dea la o parte din viața ta și ea se dă. Ascultați-vă. El poate să-ți ia orice problemă, dragii mei, într-un moment. Însă el a cerut la acele femei ca ele să facă această lucrare. Fratele Branham spune în predica Dacă Dumnezeu este cu noi, unde sunt toate minunile, din 61. Spune, el a zis, Marta, eu sunt învierea și viața. Cel ce crede în mine, chiar dacă a murit, va trăi. Și oricine trăiește și crede în mine, nu va muri niciodată. Crezi tu aceasta? Ea a zis, da, Doamne. Ea te uită acționând. Eu cred. Crezi tu, Marta? Crezi tu căci tu ești Hristosul care trebuia să vină în lume? Zicea, unde l-ați îngropat? Au mers acolo jos la mormânt și acolo el stătea. Zicea, eu vreau să văd dacă ea într-adevăr crede că eu sunt cuvântul. Parafrazează fratele Branham. A zis, luați piatra la o parte, adresându-se lor. Ea a mers acționând pe cuvânt, spune fratele Branham, să dea piatra la o parte, să o ia la o parte, da? Ea a trebuit să facă, să vadă mortul venind la viață, dar trebuia să fie parte din acțiune, să facă ceva. Ea trebuia să facă acea parte din înviere. Ea trebuia să manifeste ceva în puterea învierii, a învierii lui Lazar. Să dea piatra la o parte. Dragii mei, e ușor să spui amin la predicatorul preferat. Văd astăzi foarte mult așa. Sunt frați care au predicatori preferați și la ea le dau amin, amin, amin. Și la care nu le preferat, și dacă spune același lucru, nu le dă amin. Nu e în regulă. Ascultați. E ușor să ai atmosferă când ai cântări cu cântăreți buni și cântărețul tău preferat și așa mai departe, da? Sigur, tu ai mâncat cu Isus, tu l-ai auzit spunând pilde, tu l-ai văzut făcând minuni și așa mai departe. Dar acum Isus, Mario, îți cere să te identifici cu El, să faci o parte cu care te identifici cu El. Pentru că acum toți criticii tăi o să te vadă că faci. Până acum nu mai tot spus că îți place, că ai fost, că ai văzut. Dar acum trebuie să te vadă că faci ceva. Adică vor vedea că manifesti ceea ce crezi. Vedeți? Ea a fost provocată, spune profetul, să arate ce credea. Și noi suntem provocați
să arătăm căci credem ceea ce spunem. Vedeți, de câte ori am cerut și noi lucruri și am fost provocați să credem ceea ce am cerut. Vedeți? Suntem provocați să pășim în acest tărâm al credinței, dragii mei, și să mărturisim, să luăm pe Dumnezeu pe cuvânt, să luăm cartea, să o mâncăm și să ne identificăm că suntem o parte a acestui mesaj. Trebuie să facem ceva. Nu-i suficient să spunem, da, noi credem mesajul, noi credem, noi suntem de partea asta, noi acolo umblăm la biserică. Nu, tu trebuie să faci ceva. Să te identifici, mâncând cartea, arătând că tu ești o parte a acestei promisiuni. O parte a manifestării gloriei lui Dumnezeu. Vreau să vă spun ceva, de multe ori am spus-o. Aproape toată lumea acceptă provocările până când ele devin personale. Când provocarea vine personală la fiecare dintre noi, atunci este greu. Gândiți-vă la criticii din acea zi. Erau critici acolo. Și au zis, priviți-l acum pe Iisus. Nici măcar atât nu e în stare să dea el piatra la o parte. O pus pe bietele femei să dea piatra la o parte. Măcar de-l punea pe Petru. Sau să fi pus el mâna. Însă curând ce ele au pus mâna pe piatră, ele au contribuit la ieșirea lui Lazar din mormânt. Acesta este un model al miresei. Ea va contribui la învierea morților. Glorie lui Dumnezeu! Criticii vor sta totdeauna deoparte, vor sta pe margine. Ei vor spune, dacă eu aș fi fost în locul tău, eu aș fi făcut așa și așa, sau dacă aș fi fost în locul lui cutare, eu așa aș fi spus, eu așa aș fi procedat, da? Însă ei nu fac niciodată nimic, ei nu pun mâna pe piatră. Dar tu, care ești un creștin autentic, mireasa lui Iisus Hristos, tu vei pune mâna pe piatră. Tu te identifica. Glorie lui Dumnezeu. Vedeți, când ele au pus mâna acum pe piatră, au spus, Doamne, pentru că au început să o rostogălească, da? Să o prăvălească. Au spus, Doamne, miroase greu, fiindcă este mort de 4 zile. Și au început să prăvălească piatra. Și atunci este momentul când Iisus l-a chemat pe Lazar pe nume. Voi știți ce spune profetul, dacă nu l-ar fi chemat pe nume, puteau să învieze toți morții, dar să iasă afară. Fratele Bram spune în predica Absolutul din 62, spune, a mers jos în mormânt, acolo stătea un om, acolo stătea Dumnezeu în trup, care ar fi putut să spună pietrei, dizolvă-te! Și aceasta s-ar fi dizolvat, dar el a zis acelor femei, acelor micuțe femei sărace, femei tinere micuțe, a zis, luați piatra la o parte și voi de asemenea aveți ceva de făcut. Vedeți? Aceasta ce spune profetul. Și voi aveți ceva de făcut. Și ele au rostogolit piatra la o parte și li s-a făcut greață, deoarece el mirosea așa de rău. Uneori, rostogolind piatra din viața ta, o să ți se facă greață de necredința și păcatele în care poate că trăiești. Când o să vezi necredința și păcatele care te-au împiedicat să vii în prezența lui Dumnezeu, când o să dai la o parte piatra care stătea ca să ieși la viață, o să miroasă, o să ți se facă greață de lumea aceasta. Glorie lui Dumnezeu! Iubiții mei, sunt multe morminte de la care trebuie prăvălită piatra. Unele au morți în păcat, alții sunt prinși în lanțurile păcatului, alții participă la adunări, dar de ani de zile sunt în comă. O, dragii mei, când mă gândesc la toate aceste lucruri, vedeți, sunt prinși în păcat. Păcatul produce moartea. Unii nu par să fie morți, pentru că noi știm păcatul este necredința. Dar fac niște lucruri care îi pun într-un mormânt și arată ca morți. Vedeți, alții sunt într-o comă. Ei par morți, dar trăiesc. Unii chiar
sunt parțial conștienți, alții deloc. Eu vă provoc pe fiecare, în numele lui Iisus Hristos, puneți mâna pe piatră și prăvăliți-o. Aleluia! Fiți părtași la promisiunea învierii. Fiți părtași la puterea învierii. Experimentați puterea învierii aici. Glorie lui Dumnezeu! Când cei vii vor fi gata să se transforme, cei morți vor învia. Glorie lui Dumnezeu! Păcatul este moartea, dragii mei. Puneți mâna și prăvăliți piatra necredinței. Eliberați-vă de necredință. Dacă până astăzi ați lăsat această piatră în viața voastră, puneți mâna și prăvăliți-o. Spuneți: Doamne, de astăzi eu te cred. Cred în puterea învierii. Cred că Tu ai fost mort și ai înviat și ești viu vecii vecilor. Glorie lui Dumnezeu. Și aceeași putere care te-a scos, te-a ridicat din mormânt, lasă-o să vină și în inima mea. Spuneți acest lucru, dați piatra la o parte, eliberați-vă de toate aceste lucruri care vă țin captivi într-un mormânt. Poate pe unii vă țin în comă, ridicați-vă la viață în numele lui Iisus Hristos. Vreau să vă spun, sunt morminte ale modei, sunt morminte ale pornografiei, sunt morminte ale lăcomiei, sunt morminte ale filmelor murdare, sunt morminte religioase, sunt morminte ce vreți voi, sunt prinși în tot felul de morminte oamenii, da, au nevoie să audă glasul lui Iisus, glasul puterii învierii, care cheamă pe oameni pe nume. Noi am fost chemați pe nume. Glorie lui Dumnezeu. Aleluia. Puneți mâna pe piatră și începeți să o prăvăliți. Pentru că în curând, dragii mei, trâmbița lui Dumnezeu va suna prin noi și va striga mireasa din mormânt: afară, ieși afară! Iar noi cei vii vom fi părtași la această lucrare. Fie ca tu și eu să fim părtași la prăvălirea pietrei în acel moment, dragii mei, ca să ne putem identifica cu răpirea, pentru că am luat descoperirea acestui cuvânt și vrem să ne identificăm cu glasul învierii. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Am să mă apropii de încheiere. Și am să spun în felul următor, și voi da un citat și apoi voi încheia. Nu este suficient să cunoaștem doar mecanica. Nu este suficient să cunoaștem cuvântul și să-l predicăm și să cităm. Nu este suficient, dragii mei. Am putea fi cei care să cunoaștem Biblia pe de rost și să cităm toată Biblia. Am putea să cităm tot mesajul pe de rost. Nu-i suficient, dragii mei. Este nevoie și de dinamică. Este nevoie de puterea învierii de a rostogoli piatra la o parte. Fratele Bram spune, este răsăritul soarelui, 65. Spune, dar acolo vorbește despre mireasă. Trebuie să vină o mireasă. Aleluia! Acolo trebuie să vină o mireasă adevărată. Acolo trebuie să fie una care are nu numai mecanica, dar și dinamica din el. O face acea biserică vie să se miște în puterea învierii lui. Până când venim la locul acela, până când aflăm acel loc, la ce folosește să lustruim butucii de mașină, deci dacă nu se pune în mișcare, da? La ce folosește să-i dăm o podobire sau o lucrare de lustruire când nu există dinamică în ea? Nu contează cât de mult dovedește mecanica a fi corectă. Acolo trebuie să fie o dinamică să facă ca ea să funcționeze. Amin. Aceea este ce El a dovedit. Aleluia. Aceea ce a dovedit Paștele. El era nu numai cuvântul, ci El era Dumnezeu însuși, dinamica în cuvânt. Aceea a făcut trupul lui Iisus Hristos, care era rece, înțepenit, mort, în mormânt, să zguduie la viață și să învie din nou, să se rostogolească piatra la o parte. Aceea a făcut, dinamica a făcut ca piatra să se dea la o parte. Eu sunt cel care eram mort, spune profetul, așa de mort până când soarele a zis că a fost mort, luna a zis că a fost mort, stelele au spus că era mort,
Toată natura a zis că era mort. Iar acum întreaga lume trebuie să recunoască că El este viu din nou. El nu era numai mecanica, cuvântul. El era dinamica ca să dovedească cuvântul. Amin. Mă rog ca Dumnezeu să ne trezească pe fiecare să facem ceva. Să punem mâna pe piatră și să o rostogolim. Să prăvălim piatra prin puterea învierii. Dumnezeu să vă binecuvinteze, Dumnezeu să vă întărească credința și Dumnezeu să ne țină credincios până la capăt. Amin. Mă voi ruga Domnului. Tată Ceresc, îți mulțumim din toată ființa noastră, Dumnezeule, pentru acea zi a învierii, pentru acea zi de la Calvar, pentru cuvântul Tău, Dumnezeule, pe care Tu ni l-ai descoperit, pentru puterea învierii, Dumnezeule, pe care o simțim în inimile noastre. Simțim, Doamne, de multe ori când stăm în prezența Ta, parcă am vrea să rostim deja aceasta, Dumnezeule, parcă am vrea să se întâmple, parcă am vrea să chemăm mireasa care este adormită, să vină la viață, să poată să se întâmple transformarea trupurilor noastre. Dar, Dumnezeule, știm că aceea se va întâmpla la momentul hotărât de Tine, când Tu vei da, Doamne, Dumnezeule, semnalul, acel lucru se va întâmpla. O, Tată din ceruri, îți mulțumim pentru aceasta. Dă-ne putere fiecăruia și deschide-ne ochii să vedem că trebuie să punem mâna, să ne identificăm cu această putere a învierii, să prăvălim pietrele din viețile noastre, Dumnezeule, să ne eliberăm viețile, Dumnezeule, de orice a fost prinsă viața noastră. O, Tată din ceruri, mă rog pentru fiecare, mă rog pentru tinerii din Anglia, Dumnezeule, ține-i sub puterea învierii, Dumnezeule, lasă-i să experimenteze aceasta, Dumnezeule, să vadă, Dumnezeule, să simtă, să poată, Dumnezeule, să pună mâna pe piatră și să rostogolească. Lasă fiecare care ascultă acest mesaj, Dumnezeule, să se întâmple acest lucru. Noi doar, Dumnezeule, îți cerem ajutorul Tău și credem în cuvântul promis, Dumnezeule. Acum, Doamne, fie ca Tu să ne călăuzești în continuare, ne lăsăm sub aripile Tale, Dumnezeule, ca să ne ocrotești, să ne călăuzești prin Duhul Tău cel Sfânt și fie ca Tu să ne binecuvintezi până la venirea Ta. În numele Lui Iisus m-am rugat. Amin. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Vom anunța în continuare, probabil că miercuri vom avea din nou o transmisiune în direct. Fie ca Dumnezeu să vă binecuvinteze și, așa cum spunea și fratele Cristi, rugați-vă pentru cei care aduc cuvântul, ca Dumnezeu să folosească buzele umane și să ne transmită în inimile noastre cuvântul Său. Amin.